Salutare, bă, băieții ăștia care puneți grese și faianță. Hai să vă dau un pont, o mașină șmecheră, Beyota de 1.27. Deci mașina asta intră placa de 1.20, numai că n-am eu în casă aici plăci de 1.20, o să probez cu placa mai mică de 60. Deci să vă dau un pont, să vă luați o mașină bună de preț bun. A fost 275 de euro cu TVA, fără TVA. Și vreau să o probăm acum împreună, că e nouă, uitați, se vede pe ea că e nouă, acum am montat aripioarele, cuțitul, tot. Și vreau să o probez să vedem, să tăiem plăci mai micuțe, mai mari, să vedem ce iese. Bun? Hai că o să întorc camera și să tăiem. Bun, băieți, hai să vedem acum cum taie. Hai să tăiem o dată, să tăiem pe jumate. Să vedem cum e tăietura pe jumate, da? Să vedem cât de curat o taie. Deci e prima dată când tai cu ea, e nouă, azi am luat-o. Nu știu cuțitul, să-l reglez cuțitul un pic. Că de fiecare placă depinde de placă. Ia auziți, ați auzit? Ia să vedem cum taie în două, bun? Bun, eu zic că destul de bine. Deci destul de bine a tăiat-o. Și acum hai să vedem să tăiem o bucată așa mică. De 2 cm să zicem. Că oricum eu nu tai, eu într-o baie nu o să vedeți la mine în băi bucată mai mică de 15-20 de cm. Dar vreau să tai una așa de 2 cm să vedem dacă o taie. Vedem dacă o taie sau o rupe. Nu vreau să apăs tare, nu vreau să... De desfăcută, Da? Deci de 2 cm, da? O vedeți. Deci mașina e ok. Așa plăci mari ce tai eu, vreau să zic la dimensiune așa de 10, de 20, le mănâncă. Nu mă interesează să-mi taie de 2 cm. Deci uitați cât de ușor le taie. Da? Deci mașina e perfectă. Făcut mizerie pe ce mă să fac curățenie. Hai, v-am pupat.